Panda. I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards and the scammers, getting no licks in the band. Legacies. Șansă. Cunosc hărțile de pe CS mai bine decât îți cunoști tu propria casă. Așa că nu te pune cu... Palaș este numele de scenă. Am CS-ul în sânge, simt cum îmi curge prin venă. Treaba devine puțin obscenă. Pun mâna pe AVP și ți-o dau fără nicio jenă. Beznă, ca Messi ți-o dau direct din glezna. Cu monitorul stins îți dau de sari, spun doar șezma. Cronic, te cutremur tot că sunt tectonic. Sunt jumate om, cealaltă jumate bionic. Bless, pun ținta pe cap, ți-o dau la fes. Pun mâna pe deagle, te judeca la proces. Cu un glonț îți stric freza, zicear că te-ai împiedicat. Sentința e clară, mor direct, nu-ți trebuie avocat. Uite cum le sare iar smecleu. Ai intrat Palaș, face curat cu AVP-ul. Degeaba te crezi tu bun cu aia și faci păzeu. Îți dau la ficat până când îți sare pateu. Palaș, e zeu pe polar în calaș. Fetele l-ar suge de calaș. Schelete jucând cu Palaș. Babele vin ca la moaște Palaș. E zeu pe polar în calaș. Fetele l-ar suge de calaș. Schelete jucând cu Palaș. Babele vin ca la moaște. Nici nu începe bine runda care hit în bec. N-are rost să joci când pun mâna coane pe AVP. Mânuța bionică te strânge iar de gât. N-a pus să urci bine rampa, frate, că ai și coborât. Spune cine cel mai bun pe AVP. Cu un glonț în cap te aruncă direct de pe A în B. Dacă mi-au polar, lumea zice că-s mare împărat. Nu pune niciun scap piciorul la mine în palat. Toți vor să joace cu mine ca să-i bustez. Toți roboții spun că sunt codată, iau și dezmembrez. Când intră pe hartă simt că i-au lăsat norocul. Dau un moli și am să vă projez pe loc car de var focul. Uite cum le sare iar smecleu. Ai intrat Palaș, face curat cu AVP-ul. Degeaba te crezi tu bun cu ane și faci păzeu. Îți dau la ficat până când îți sare pateu. Teu. Palaș, e zeu pe polar în calaș. Fetele l-ar suge de calaș. Schelete jucând cu Palaș. Babele vin ca la moaște Palaș. E zeu pe polar în calaș. Fetele l-ar suge de calaș. Schelete jucând cu Palaș. Babele vin ca la moaște. My name is Palaș. I have the bionic hand. When I put the bionic hand pe AVP, you don't have nicio șansă. Cunosc hărțile de pe CS mai bine decât îți cunoști tu propria casă. Așa că nu te pune cu... Palaș este numele de scenă. Am CS-ul în sânge, simt cum îmi curge prin venă. Treaba devine puțin obscenă. Pun mâna pe AVP și ți-o dau fără nicio jenă. Beznă, ca Messi ți-o dau direct din glezna. Cu monitorul stins îți dau de sari, spun doar șezma. Cronic, te cutremur tot că sunt tectonic. Sunt jumate om, cealaltă jumate bionic. Bless, pun ținta pe cap, ți-o dau la fes. Pun mâna pe deagle, te judeca la proces. Cu un glonț îți stric freza, zicear că te-ai împiedicat. Sentința e clară, mor direct, nu-ți trebuie avocat. Uite cum le sare iar smecleu. Ai intrat Palaș, face curat cu AVP-ul. Degeaba te crezi tu bun cu aia și faci păzeu. Îți dau la ficat până când îți sare pateu. Palaș, e zeu pe polar în calaș. Fetele l-ar suge de calaș. Schelete jucând cu Palaș. Babele vin ca la moaște Palaș. E zeu pe polar în calaș. Fetele l-ar suge de calaș. Schelete jucând cu Palaș. Babele vin ca la moaște. Nici nu începe bine runda care hit în bec. N-are rost să joci când pun mâna coane pe AVP. Mânuța bionică te strânge iar de gât. N-a pus să urci bine rampa, frate, că ai și coborât. Spune cine cel mai bun pe AVP. Cu un glonț în cap te aruncă direct de pe A în B. Dacă mi-au polar, lumea zice că-s mare împărat. Nu pune niciun scap piciorul la mine în palat. Toți vor să joace cu mine ca să-i bustez. Toți roboții spun că sunt codată, iau și dezmembrez. Când intră pe hartă simt că i-au lăsat norocul. Dau un moli și am să vă projez pe loc car de var focul. Uite cum le sare iar smecleu. Ai intrat Palaș, face curat cu AVP-ul. Degeaba te crezi tu bun cu ane și faci păzeu. Îți dau la ficat până când îți sare pateu. Palaș, e zeu pe polar în calaș. Fetele l-ar suge de calaș. Schelete jucând cu Palaș. Babele vin ca la moaște Palaș. E zeu pe polar în calaș. Fetele l-ar suge de calaș. Schelete jucând cu Palaș. Babele vin ca la moaște. My name is Palaș. I have the bionic hand.
When I put the bionic hand pe AVP, you don't have nicio șansă. Cunosc hărțile de pe CS mai bine decât îți cunoști tu propria casă. Așa că nu te pune cu... Palaș este numele de scenă. Am CS-ul în sânge, simt cum îmi curge prin venă. Treaba devine puțin obscenă. Pun mâna pe AVP și ți-o dau fără nicio jenă. Beznă, ca Messi ți-o dau direct din gleznă. Cu monitorul stins îți dau de sari, spun doar șezmă. Cronic, te cutremur tot că sunt tectonic. Sunt jumate om, cealaltă jumate bionic. Bless, pun ținta pe cap, ți-o dau la fes. Pun mâna pe deagle, te judeca la proces. Cu un glonț îți stric freza, zicear că te-ai împiedicat. Sentința e clară, mor direct, nu-ți trebuie avocat. Uite cum le sare iar smecleul. Ai intrat palaș, face curat cu AVP-ul. Degeaba te crezi tu bun cu aia și faci păzeul. Îți dau la ficat până când îți sare pateul. Palaș, e zeu pe polar în calaș. Fetele l-ar suge de calaș. Schelete jucând cu palaș. Babele vin ca la maște palaș. E zeu pe polar în calaș. Fetele l-ar suge de calaș. Schelete jucând cu palaș. Babele vin ca la maște. Nici nu începe bine runda care hit în bec. N-are rost să joci când pun mâna coane pe AVP. Mânuța bionică te strânge iar de gât. N-a pus să urci bine rampa, frate, că ai și coborât. Spune cine cel mai bun pe AVP. Cu un glonț în cap te aruncă direct de pe A în B. Dacă mi-au polar, lumea zice că-s mare împărat. Nu pune niciun scap piciorul la mine în palat. Toți vor să joace cu mine ca să-i bustez. Toți roboții spun că sunt codată, iau și dezmembrez. Când intră pe hartă simt că i-au lăsat norocul. Dau un moli și am să vă projez pe loc car de var focul. Uite cum le sare iar smecleul. Ai intrat palaș, face curat cu AVP-ul. Degeaba te crezi tu bun cu ane și faci păzeul. Îți dau la ficat până când îți sare pateul. Teu Palaș, e zeu pe polar în calaș. Fetele l-ar suge de calaș. Schelete jucând cu palaș. Babele vin ca la maște palaș. E zeu pe polar în calaș. Fetele l-ar suge de calaș. Schelete jucând cu palaș. Babele vin ca la maște. My name is Palaș. I have the bionic hand. When I put the bionic hand pe AVP, you don't have nicio șansă. Cunosc hărțile de pe CS mai bine decât îți cunoști tu propria casă. Așa că nu te pune cu... Palaș este numele de scenă. Am CS-ul în sânge, simt cum îmi curge prin venă. Treaba devine puțin obscenă. Pun mâna pe AVP și ți-o dau fără nicio jenă. Beznă, ca Messi ți-o dau direct din gleznă. Cu monitorul stins îți dau de sari, spun doar șezmă. Cronic, te cutremur tot că sunt tectonic. Sunt jumate om, cealaltă jumate bionic. Bless, pun ținta pe cap, ți-o dau la fes. Pun mâna pe deagle, te judeca la proces. Cu un glonț îți stric freza, zicear că te-ai împiedicat. Sentința e clară, mor direct, nu-ți trebuie avocat. Uite cum le sare iar smecleul. Ai intrat palaș, face curat cu AVP-ul. Degeaba te crezi tu bun cu aia și faci păzeul. Îți dau la ficat până când îți sare pateul. Palaș, e zeu pe polar în calaș. Fetele l-ar suge de calaș. Schelete jucând cu palaș. Babele vin ca la maște palaș. E zeu pe polar în calaș. Fetele l-ar suge de calaș. Schelete jucând cu palaș. Babele vin ca la maște. Nici nu începe bine runda care hit în bec. N-are rost să joci când pun mâna coane pe AVP. Mânuța bionică te strânge iar de gât. N-a pus să urci bine rampa, frate, că ai și coborât. Spune cine cel mai bun pe AVP. Cu un glonț în cap te aruncă direct de pe A în B. Dacă mi-au polar, lumea zice că-s mare împărat. Nu pune niciun scap piciorul la mine în palat. Toți vor să joace cu mine ca să-i bustez. Toți roboții spun că sunt codată, iau și dezmembrez. Când intră pe hartă simt că i-au lăsat norocul. Dau un moli și am să vă projez pe loc car de var focul. Uite cum le sare iar smecleul. Ai intrat palaș, face curat cu AVP-ul. Degeaba te crezi tu bun cu ane și faci păzeul. Îți dau la ficat până când îți sare pateul. Palaș, e zeu pe polar în calaș. Fetele l-ar suge de calaș. Schelete jucând cu palaș. Babele vin ca la maște palaș. E zeu pe polar în calaș. Fetele l-ar suge de calaș. Schelete jucând cu palaș. Babele vin ca la maște. My name is Palaș. I have the bionic hand. When I put the bionic hand pe AVP, you don't have nicio șansă.
Cunosc hărțile de pe CS mai bine decât îți cunoști tu propria casă. Așa că nu te pune cu... Palaș este numele de scenă. Am CS-ul în sânge, simt cum îmi curge prin venă. Treaba devine puțin obscenă. Pun mâna pe AVP și ți-o dau fără nicio jenă. Beznă, ca Messi ți-o dau direct din greznă. Cu monitorul stins îți dau de sari, spun doar șezmă. Cronic, te cutremur tot că sunt tectonic. Sunt jumate om, cealaltă jumate bionic. Bless, pun ținta pe cap, ți-o dau la fes. Pun mâna pe deagle, te judeca la proces. Cu un glonț îți stric freza, zicear că te-ai împiedicat. Sentința e clară, mor direct, nu-ți trebuie avocat. Uite cum le sare iar smecleu. Ai intrat Palaș, face curat cu AVP-ul. Degeaba te crezi tu bun cu aia și faci păzeu. Îți dau la ficat până când îți sare pateu. Palaș, e zeu pe polar în calaș. Fetele l-ar suge de calaș. Schelete jupând cu Palaș. Babele vin ca la moaște Palaș. E zeu pe polar în calaș. Fetele l-ar suge de calaș. Schelete jupând cu Palaș. Babele vin ca la moaște. Nici nu începe bine runda care hit în bec. N-are rost să joci când pun mâna coane pe AVP. Mânuța bionică te strânge iar de gât. N-a pus să urci bine rampa, frate, că ai și coborât. Spune cine cel mai bun pe AVP. Cu un glonț în cap te aruncă direct de pe A în B. Dacă mi-au polar, lumea zice că-s mare împărat. Nu pune niciun scapriciorul la mine în palat. Toți vor să joace cu mine ca să-i bustez. Toți roboții spun că sunt codată, iau și dezmembrez. Când intră pe hartă simt că i-au lăsat norocul. Dau un moli și am să vă projez pe loc car de var focul. Uite cum le sare iar smecleu. Ai intrat Palaș, face curat cu AVP-ul. Degeaba te crezi tu bun cu ane și faci păzeu. Îți dau la ficat până când îți sare pateu. Teu Palaș, e zeu pe polar în calaș. Fetele l-ar suge de calaș. Schelete jucând cu Palaș. Babele vin ca la moaște Palaș. E zeu pe polar în calaș. Fetele l-ar suge de calaș. Schelete jucând cu Palaș. Babele vin ca la moaște. My name is Palaș. I have the bionic hand. When I put the bionic hand pe AVP